Ce să zic eu? Bagi un clasic? Să fac clasic? Da. Bine, dă și clasic. Bă, Red Bull ăsta e bun rău. A, eu nici nu l-am desfăcut să mor. Gata, hai să dăm. Bă, ce Desfăză cu Red Bull-ul. Stai să dau și drumul. Mamă, stai să vezi că de la ăla să vezi acum ce ari prinzi. Red Bull-ul, da! Hai! Îți dă spion. Bă, mie-mi place să mă joc cu fishing rod-ul. Pe Blox MC. Acolo e șmecher. Că dai cu fishing rod-ul de... Bă, și cât de bun e fishing rod-ul pentru combo? Știu că îl ții combo după aia. Nu lăsa să dea hit. Adică îl împingi și merge să-l tragi și spre tine cu fishing rod-ul, ceea ce e bine. După aia jucăm și un sumo dacă vrei. După aia și joci un blot PvP, că îmi plăcea mult. Dă culgează McLean-ul din aia și eu îți mai aduce aminte calupul? Îți mai aduce aminte de calup, nu? Zi-mă! Nu știu. Nu mai joc mă bine un nou. Nu mai știu să mai joc un nou. Bagi un Blood după aia? GG, bă. Am învățat să fac fast bridge, știi, nu? Hai bă, că te-am bătut, te-am stricat. Hai bă, hai. Mai dăm unul? Hai un combo, ultimul combo. Bine, ultimul combo. Mamă, stai să vezi ce bătaie să ții tu pe combo cu 10 Dar tot GPS care îl dau. N-am mai intrat tu. Bă, de ieri. Este Minecraft. De ieri. Mamă, are 10 GPS morți lui. 11? Vezi că mă cam doare. Da. Mă ține așa cu 10 FPS. Dracu, nu ai FPS, e clar. Foie, dar e prea insane. Wow, alo! Help! Gata. Hai, ce greu e. Mamă, ce-mi dai. Hai, încă un combo, ultimul. Nu mai vreau eu combo, stai. Nu mai vrei bă combo, bă, ce slabă. Da. Mai aveți tu combo? Hai Gapple. Bine mă, hai combo. Stai așa să stau de nou. A, nu mă, că-mi dai să mă distrug. Dă iară combo. Dăm un combo. Ok. Dă-i tu. Ți-am dat. Bă, am de-abia 8 FPS pe guitar. Hai că mă joc cu 5. Eu bag guitar click. Ca disperatul. Abdullah! Mamă, cu aia cu 5 FPS-uri, cu aia. Cu 5 GPS-uri. Acum cu 9, de acum. Da, mai bine. Aia, păi cu da, eu joc cu 8. Maximum 8 la mine. Pe guitar. Bă, strategia mea e să dau click în continuu. Chiar dacă mor, chiar dacă nu mor. Pac! Facă mă, nu. Să nu mori. Zânule. Gata, zici tu să... Ursul brumii, am venit să te mănânc. Bă, cu am 8 piese. Bă, vezi că o mai dai și tu puțin. Nu, bă, dar nu, eu am 8, tu nu prea ești pure. Câte CP-uri istoria ai acum, zi-mi sincer. Acum... Bine? Nu mai da, fuck! Da, GG, bă.